Vești bune pentru fermieri. În perioada imediat următoare se vor plăti diferențele pentru motorina din trimestrul 3. Potrivit Agenției de Preț și Intervenție pentru Agricultură, a fost finalizată verificarea cererilor trimestriale de solicitare a ajutorului de stat pentru reducerea accizei la motorina utilizată în agricultură, aferente trimestrului 3. Până în prezent au fost alocate 52% din întreaga cantitate, iar diferența de 48% se va asigura și se va deconta din bugetul anului 2016, în perioada imediat următoare. APIA menționează că nu există niciun impediment pentru contarea restului de plată pentru trimestrul 3 din bugetul național aferent anului în curs. Dacă până acum se vorbea de înființarea unei agenții de promovare a produselor românești în străinătate, noua conducere a decis că va exista un serviciu în cadrul Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale, care va îndeplini acest rol. Anunțul a fost făcut recent de ministrul Agriculturii, Achim Irimescu. În proiectul noii organigrame a MADR intră și un serviciu de comerț exterior și de promovare a produselor românești. La un moment dat s-a propus o agenție, dar sunt atât de multe agenții încât m-am săturat de ele. Acest proiect a pornit de pe vremea când eu mă aflam în minister, a declarat Achim Irimescu, ministrul agriculturii, prezent în cadrul emisiunii Cultivat în România de la România TV. Chiar înainte de venirea la Ministerul Agriculturii și Dezvoltării Rurale a lui Achim Irimescu, președintele Asociației Române a Cărnii, Radu Timiș, a cerut public ca industria alimentară să fie reprezentată prin schimbarea denumirii ministerului în Ministerul Agriculturii și Industriei Alimentare. Întrucât acest lucru nu a fost posibil, Irimescu le-a promis celor din industrie că noua organigramă a MADR va cuprinde și industria alimentară. Liderii oierilor se pregătesc să meargă din nou la negocieri cu ministrul agriculturii. Ei vor să găsească varianta cea mai bună de a modifica în totalitate legea vânătorii. Deocamdată, prevederile privind interzicerea pășunatului oilor pe perioada iernii până în aprilie au fost suspendate, iar oierii care merg cu animalele la pășunat nu pot fi amendați decât dacă încalcă proprietățile ce nu le aparțin. Am făcut adrese să ne cheme la consultări, dar deocamdată Ministerul Agriculturii nu ne-a dat niciun semn. Vrem să vedem concret ce se poate face, pentru că noi dorim în totalitate să fie revizuite aceste lege de la articolul 1 până la final. Această lege trebuie modificată, trecută prin Comisia de Agricultură și după aceea votată în Parlament, a spus pentru Agrointeligența Marcel Andrei, președintele Sindicatului Național al Crescătorilor de Ovine din România. Oierii au format deja un grup de lucru, iar săptămâna care începe va fi demarată și seria de întâlniri cu ministrul agriculturii, Achim Irimescu, după ce acesta se va întoarce de la reuniunea de la Bruxelles. Un nou produs de lux intră pe piața din România pentru a ajunge în restaurantele cu pretenții, mierea de Polonia. Aceasta provine din stupine din Australia și a ajuns în România după negocieri care au durat mai mult de 4 luni. Potrivit specialiștilor de la pagina de agricultură, produsul va fi testat astfel încât apicultorii și cultivatorii de Polonia să vadă dacă acesta are loc pe piață, dat fiind faptul că de peste 2-3 ani este de așteptat să fie produsă miere de acest tip și în stupinele românești. Mierea de Polonia are un gust remarcabil, este aromată și are o culoare deschisă, asemănătoare cu cea a mierii de salcâm. Aceasta este folosită și ca medicament, deoarece ajută la vindecarea bronșitei și a altor boli respiratorii, dar și la îmbunătățirea digestiei. Aceste proprietăți ale mierii de Polonia sunt datorate substanțelor biologice active din flori, care la rândul lor sunt utilizate în produsele alimentare. Producția de miere de albine pe hectar este în jur de 700 de kilograme. Polonia este un arbore cunoscut și sub numele de copacul prințesei sau copacul păsării Phoenix și este copacul de esență tare cu cea mai rapidă creștere din lume. Dacă este cultivat în condiții corecte, el poate ajunge la o înălțime de 20 de metri în 3 ani. Zăpada s-a așternut în toate zonele agricole din România și a pus la adăpost culturile din câmp înființate în toamnă. Meteorologii au anunțat că săptămâna aceasta temperaturile vor fi extrem de scăzute, iar stratul de zăpadă depus va asigura confortul termic de care cerealele au nevoie în condiții extreme. Potrivit specialiștilor de la agroazi.ro, în această perioadă, solul are nevoie de o concentrație mai mare de azot, întrucât temperaturile la care se face nutriția sunt scăzute, iar sistemul radicular al plantelor este
slab dezvoltat. Așadar, acolo unde culturile s-au înființat târziu, chiar în luna noiembrie, agricultorii sunt sfătuiți să aplice îngrășămintele din azot și pe zăpadă. Administrarea trebuie să se facă însă cu precauție, întrucât împrăștierea neuniformă și suprapunerile de azot pot să afecteze plantele. În ceea ce privește pomii fructiferi, zăpada mare va determina animalele sălbatice rozătoare să caute hrană în livezi care, dacă nu sunt protejate, vor avea mult de suferit. Căprioarele și iepurii ies din păduri pe timpul zăpezilor așternute în strat gros și pătrund în plantațiile de pomi, unde reușesc să găsească atât scoarță de pomi, cât și muguri cu care se pot hrăni. Pomicultorii își pot proteja livezile prin izolarea cu hârtie a trunchiurilor pomilor și a crengilor inferioare sau prin împrejmuirea acestora cu suporți special concepuți în acest sens. Comuna Olteană Vulpeni este recunoscută prin numărul mare de crescători de animale. Aflăm totul despre agricultura de aici, chiar de la primarul localității, Dan Iova. Urmăriți interviul zilei. Domn primar, câte sate are în componența această comună și ce populație există aici? Da, nu numai recensământului din anul 2011, Comuna Vulpeni a înregistrat un număr de 2255 de persoane, în 10 sate componente. Pe partea de agricultură, ce cultivă? Principala îndelincire este creșterea bovinelor. Așa cum v-am mai spus, dacă mergeți în piața la Craiova, piața mare, în piața veche, în piața din Craiovița, piața de la gară, sigur veți fi rugată de o vânzătoare să gustați brânza de la Vulpeni. Câte bovine sunt? În jur de 1000 de capete. Bovine efectiv matcă în jur de 700. Și pe partea de agricultură ce cultivă? Porumb, grâu, floarea soarelui, plus ca fiecare în jurul casei legumele necesare pentru consum propriu, nu pentru vânzare, nu se ocupă cu decât pentru a-și asigura consumul. Au avut probleme cu calamitățile? Da, calamitățile ca peste tot a fost secetă și la noi, nu putea să ne ocolească dacă a fost în toată zona Olteniei. Producția a fost mai mică, din păcate e al doilea an în care producția este mică. În 2013, în 2014 a fost un an foarte ploios, în care tot așa subvenția, producția a fost mai mică datorită apei în exces. Aveți asociații de agricultori? Nu, nu s-au reușit să asocieze în asociații de crescători, de animale sau de cultivatori. PFA-uri sunt? PFA-uri, da. Avem peste 120 de PFA-uri. Care este obiectul de activitate în general? Agricultura este obiectul de activitate. Au fost sprijiniți și încurajați să acceseze tineri în special, sub măsura 141 din Programul Național de Dezvoltare Rurală 2007-2013 și ca rezultat au rezultat aceste PFA-uri. Câți tineri au accesat această măsură? În jur de 120. Toți? Da, toți, că era o condiție sub 40 de ani. Deci sunt mulți? În comparație cu alte localități? Sunt foarte mulți. Deci sunt foarte mulți. Au fost îndrumați și ajutați să acceseze această măsură, care timp de 5 ani au venit de 1500 de euro pe an. De când au început să acceseze? În 2011. 2010 mai puțin, prima sesiune de depunere a proiectelor, ca peste tot o oarecare reticiență, după aceea când au văzut cei mai mulți în 2011 și în 2012. Vremea va intra într-un proces de răcire la nivelul întregii țări. Sub aspect pluviometric, meteorologii prognozează precipitații predominant sub formă de ninsoare în cea mai mare parte a țării. Cantitățile de apă pot fi semnificative din punct de vedere agricol, îndeosebi în sudul și sud-estul țării. Vântul va prezenta intensificări temporare izolat cu aspect de viscol. În cultura grâului de toamnă, rezerva de umiditate de profilul de sol 0,100 de centimetri va prezenta valori satisfăcătoare, apropiate de optim în cea mai mare parte
a teritoriului agricol. Ca urmare, atât speciile de toamnă, cât și cele pomii viticole își vor menține starea de repaus biologic în aproape toate zonele de cultură. Totodată, pe suprafețele agricole fără strat protector de zăpadă, unde temperaturile minime din aer vor scădea sub pragurile biologice critice de rezistență ale plantelor, vor fi posibile vătămări ale aparatului foliar. În toate plantațiile, pomii fructiferi și vița de vie vor continua stadiul de repaus biologic, acestea fiind bine adaptate la condițiile de iernare.